Și s-au dus la judecător. Judecător, bună ziua! Care este problema? Păi, noi am fost. Ne-am plimbat pe aici, pe undeva prin câmp. Și ne s-a făcut foame. Domnul acestea am avut 3 pâini și el a avut 2. A venit un călător și ne-a cerut și nouă niște mâncare. Eu i-am dat 4 bucăți de pâine și i-am dat o bucată. Și ne-a dat 5 lei. Cum să-i împărțim? Păi el că i-a dat o bucată, el merită doar 1 leu. Și tu meriți 4 lei. De ce, domnul judecător? Pentru că tu ai făcut o faptă bună, dar e mică. Și tu ești nemulțumitor. Deci tu i-ai dat doar o bucată călătorului. Și el merită 4 pentru că i-a dat 4 bucățele călătorului. Mulțumim. Mulțumim, domnul judecător. Poftim 1 leu? La revedere. La revedere. Aplaudați! bucăți. Bun. Ei câți oameni au fost? 3. Deci câte bucăți de pâine au mâncat fiecare? 5. Fiecare a mâncat de 5 bucăți de pâine. Omul care avea 2 pâini, câte bucăți de pâine? Fiecare pâine tăiată în 3. Câte bucăți de pâine a avut? 6. Da. Omul care a avut 3 pâini, câte bucăți de pâine dacă le tăia în 3? Avea 9. Deci, omul care a avut 2 pâini a avut de fapt 6 bucăți. Da? Da. Omul care a avut 3 pâini a avut de fapt 9 bucăți. Fiecare din cei 3 oameni au mâncat câte 5 bucăți. Și acum, cum facem? Că vedeți că socoteala, așa, să vă zic, 9 bucăți ar fi avut domnul judecător, acum câte fac la un loc 6 bucăți și cu 9 bucăți, 15 bucăți. Câți oameni ați mâncat aceste 15 bucăți de pâine? 3 oameni, domnul judecător. Bun, câte bucăți vin de fiecare om? Câte 5 bucăți, domnule judecător. Acum, ții minte câte bucăți ai fi avut dumneata? 6 bucăți, domnule judecător. Dar de mâncat, câte ai mâncat dumneata? 5 bucăți, domnule judecător. Și câte ți-au mai rămas de trecut? Numai o bucată, domnule judecător. Acum, deci cel care a avut 2 pâini și avea 6 bucăți, el a mâncat 5 bucăți, partea lui. I-a mai rămas o singură bucată. Da? I-a rămas, pe care n-a mâncat. Cel care a avut 3 pâini și avea de fapt 9 bucăți, din alea 9 a mâncat câte? 5 bucăți și au mai rămas 4 pe care nu le-a mâncat. Deci el a dăruit călătorului 4 bucăți și celălalt cu 2 pâini a dăruit călătorului o bucată. Da? Deci călătorul a primit 5 bucăți, dar de fapt a primit 4 dintr-o parte și una dintr-o parte. Și el a dat ca plată oamenilor 5 lei. Cum se repartizează acești 5 lei? Pe bucată, nu? Si, 2 de 50. Nu. Zi. Un bănuț la cel cu 2 pâini. Bravo! Și 4 bănuți la cel cu 3 pâini. Perfect. Și ei cum și-au împărțit inițial? Când au primit la bani, cum i-au împărțit? La cel cu 2 pâini a împărțit 2 bănuți. 2 lei și așa, și celălalt a oprit 3 lei. Deci nu era bun, nu? Și ce zice judecătorul? Ia să vedeți ce zice judecătorul. Da, domnule judecător, 3 a avut. Udătură, ceva a avut ați vreunul, udătură înseamnă o vin sau o țuică sau un suc. Nimic, domnule judecător, numai pâine goală și apă rece din fântână, fie de sufletul cui a făcut-o acolo în calea trecătorului. Dinioarea, vedeți și limbajul. Limbajul este limbajul folosit este tot din viața satului. Deci, așa cum se vorbea atunci și care are așa un farmec aparte. Dinioarea, parcă singur mi-ai spus, zise judecătorul, că ați mâncat toți ca unul de mult. Așa este? Așa este, domnule judecător. Adică s-au săturat. Acum, ia să statornicim rânduiala următoare, ca să se poată ști hotărât care câtă pâine a mâncat. Să meargă mai departe. Unul avea 2 pâini la el și unul avea 3 pâini. Ia, vină mă. Eu am 2 pâini, tu ai 3 pâini. Da? Bun. Stând ei și mâncând, vine un al 3-lea om și le
îi zice, mi-e foame și mie, îmi stau și eu și mă odihnesc, dacă aveți să-mi dați și mie ceva să mănânc. Și oamenii și-au împărțit, adică i-au oferit să mănânce și el pâine. Și s-au îndestulat, toți 3 oameni, toți 3 au mâncat cele 5 pâini în mod egal, adică au mâncat ceea ce au mâncat din cele 5 pâini în mod egal. Da? Fiecare s-a îndestulat și era bucuros că nimeni nu a mâncat mai mult decât celălalt. Al 3-lea călător, căruia i s-a oferit mâncare, a zis, mulțumesc că mi-ați dat de mâncare, eu vă dau acum 5 lei. Și îi dă celui care avea 3 pâini, îi dă toți banii, 5 lei, da? Împărțiți-i voi între voi. Eu vă dau, vă plătesc că mi-ați dat de mâncare și a plecat omul. Acum, cel care a pusese 3 pâini și a primit banii, a zis să-i împartă cu tovarășul lui și zice, uite, eu îți dau 2 lei, că tu ai avut 2 pâini, eu îmi păstrez mie 3 lei, că eu am avut 3 pâini. Cel, de exemplu, tu îmi dai mie 2 lei, da? Eu zic 2 lei. Nu merge așa. E prea puțin, ce? Nu merge așa, e prea puțin. Stai să vedem, era nemulțumit. Și atunci, dar nu se poate. Eu am avut 3, 2, deci așa se cuvine. Mergem la judecător. Și s-au dus la judecător. Și s-au dus la judecător. Ia deschideți voi cărticica la 5 pâini. Aici e... Când era el tânăr? Da, fata noastră și fata mare. Deci le povestea copiilor și... Le povestea copiilor și din poveștile pe care el le scria. Se inspira din... Da, le povestea în clasă, dar mai presus de toate, îi învățau noțiuni, de exemplu, ce este ființă, diferența între ființă și lucru, așa, într-un fel, nu? Extraordinar de... Eu, domnule, pentru că eu am vorbit. A doua? Mătare, De ce? pentru că cu mata am vorbit. A treia? Ia? Hai, cine știe? Eu. Ia, a treia. Mama, despre nu am vorbit acolo. Da. Ia nu știu ceva. Domnule, ce faci cu doamna Mătare? Ei, peșteleu, că nu pot să te părea. Și cuvântul tău, Moaseleo, e moaseteo, muso jumo, ui jumo, jumapeleo, tutapelteo, meki mokako, moasali refile hector, meki mokako, moasali refile hector. Moaseleo, e moaseteo, muso jumo, ui jumo, jumapeleo, tutapelteo, meki mokako, moasali refile hector, meki mokako, moasali refile hector. Bonjour à toutes les adolescentes, je vous présente ma famille. Voici mon père et ma mère, ma petite sœur et mon frère. Mais je n'ai pas encore fini, et voilà ma et papa.
Și de fapt a făcut a scris Viața și opera lui Ion Creangă, o monografie, o ediție critică a vieții și operei lui Ion Creangă, foarte, foarte bine documentată în limba franceză pentru lucrarea lui de doctorat și pentru să rămână posterității informații foarte bine structurate și foarte bine documentate despre viața și opera lui Ion Creangă. Bineînțeles că s-a inspirat din multe lucrări ale autorilor români despre Ion Creangă, dar a adus un plus de informație și de documentare despre acest mare scriitor. M-am gândit să facem o fișă, să vă ofer o fișă cu un mic vocabular în limba franceză ca să rămânem în spiritul epocii, da? În epoca respectivă, cultura franceză era importantă și dezvoltată și noi luam exemplu ca să ne dezvoltăm și noi, români, da?